Când eram mică, dar mică de tot, voiam să mă fac musafir. Pentru că de fiecare dată când ajungeam în vizită, toată lumea ne punea pe masă tot ce aveau mai bun în casă. N-am făcut și o rimă. Și mi se părea atât de grozav să ajungi în sânul unei familii și să deschidă toate ușile și mai ales cea a frigiderului și să poți să faci orice, încât am zis, asta e meseria pe care urmează să o am. Açıkçası bu benim için sürekli değişen bir durum oluyordu. Bir hafta itfaiyeci olmak isterken diğer hafta pilot olmak isteyebiliyordum. Bu da çocukken çok normal bir durum. Çünkü çocuklar rol yaparak ve taklit ederek büyürler. Bu noktada da Destiny Park çocukların hayalleri ve gelişimi için önem arz eden bir proje. Când eram mic am visat multe meserii, de la neurochirurg, marinar, electrician, proiectant de aeronave. Îmi plăcea foarte mult să demontez jucăriile. În primul rând, eram foarte interesat de ce se întâmplă în interiorul jucăriilor. Cred că de asta am și vrut să fiu neurochirurg la un moment dat. Vreau să văd ce e în mintea oamenilor, ce e în capul lor. Când eram mic, vroiam să fac mai multe meserii. La început am vrut să fiu tâmplar, după care am vrut să fiu îngrijitor de pești în acvariu. Nu există meseria asta, dar eu vreau să fiu îngrijitor de pești. Când eram mică, lucrurile arătau foarte diferit decât arată astăzi. Aveam 14-15 ani când s-a schimbat regimul. Și atunci știam doar că există ingineri, că există muncitori, că există instalatori, existau și niște manicuriste, clar cântărețe și actrițe. Meseria de pilot a apărut ca și reacția mea în momentul în care mi-au apărut copiii. Copiii trebuie să aibă un exemplu. Exemplul cel mai aproape de ei este părintele. Ce puteau să vadă la mine ca să-i motiveze? Ceva ce nu ar vedea repede la altceva. Atunci m-am gândit că ar trebui să fac pentru ei ceva exemplar. Să vadă la mine ceva exemplar. Și asta a făcut să ajung în lumea aviației, într-o lume pe care nu o cunoșteam deloc. O lume foarte nouă pentru mine și o lume, aș spune, chiar mai frumoasă decât lumea artistică. Meseria asta chiar pot spune că mi-a impactat viața. Nu pot spune că am un program de lucru. La mine, eu lucrez non-stop, să zic eu. Visez noaptea arhitectură și mă trezesc cu arhitectură în cap. Da, e elementul central al vieții mele, să zicem. Și aici în care gravitează, nu știu, celelalte pasiuni și familie. Meseria de expert în parenting sau trainer de parenting sau profesor de părinți, cum mă mai numesc unii, este parte din viața mea, are un impact major asupra a tot ceea ce fac, pentru că eu vorbesc despre cea mai importantă relație, din punctul meu de vedere, pe care noi o avem, și anume aceea cu părinții noștri și cu copiii noștri. Sunt relațiile care au cel mai mare impact asupra vieții noastre. Și atunci nu e doar o meserie pentru mine, este o vocație. Avionul ăsta este un avion care a făcut istorie în aviația mondială, este făcut inițiat, proiectat de doi domni, Dowell și Douglas, el se numește McDowell Douglas. E un avion de care mie mi-ar fi dor dacă l-aș fi zburat, cu siguranță. Cei care au zburat, piloții comandanți care au zburat avionul ăsta cu care am stat de vorbă, sunt oameni care simt încă că ar vrea să zboare. În momentul în care am auzit despre Destiny Park, la mine s-a făcut click imediat, pentru că mi-am dat seama de potențialul grozav al acestei povești, atât pentru copii, cât și pentru părinți, cât și pentru toată societatea. Mi s-a părut ideea foarte bună, să educi muncind sau să muncești educându-te și distrându-te în același timp. Păi ce e mai frumos pe lumea asta decât să muncești distrându-te sau să te distrezi muncind? Destiny Park tüm dünyadaki diğer temalı parklardan çok daha farklı. Çok daha yenilikçi, modern ve teknolojik bir park. Düşündüğümüz, tasarladığımız tüm yenilikleri Destiny Park'taki aktivitelere ekleyebiliyoruz. Bu nedenle Destiny Park projesinde yer almak istedim. Legat de integrarea avionului în clădire, pe lângă conotația ecologică, având în vedere că era un avion scos din uz care urma să ajungă la fier vechi, noi l-am preluat și l-am integrat în clădire, prelungind astfel viața acestuia cu încă câteva zeci de ani. Dar există și o conotație simbolică la care ne-am gândit când am pornit acest
concept de parc. Dacă în povestea Vrăjitorul din Oz exista o casă care zbura și ducea personajele într-un tărâm de vis, într-un tărâm magic în care ele deveneau ceea ce și-au dorit. Aici noi am imaginat un oraș zburător care îi duce pe copii în zone pe care și le visează, în care ei practică niște activități care ar putea fi destinul lor. Partea mea preferată din întregul proiect este ăla că aș putea să ajung aici din când în când și să vorbesc cu copiii despre aviație și să le spun care este principiul pentru care avionul stă în aer, deși el este foarte greu. Ăsta avea, mi se pare că 76 de tone. Projenin en kısmı yaratıcı olabilmektir. Çocuklar için eğitim, eğlenceyi ve deneyimi ön plana çıkaracak pek çok aktivite düşünüyoruz. Bunları yüksek standartlarda çocuklara sunuyoruz. Bu da bence işin en eğlenceli ve en keyifli kısmı. Eu când mă gândesc la Destiny Park, îl pot caracteriza ușor în 3 cuvinte. Avem pe de o parte edutainment, adică învățare prin distracție, prin joacă. Avem responsabilitate, pentru că e locul în care copiii sunt fără părinți, învață făcând și asta îi responsabilizează grozav și îi face mai independenți, mai autonomi și, nu în ultimul rând, cooperare, colaborare. Este modul în care copiii învață să lucreze împreună și să rezolve probleme complexe colaborând. E un alt factor care lipsește societății noastre. Cred că dacă ar fi să găsesc 3 cuvinte care ar caracteriza acest concept, ar fi magie, vise, destin.